Bună seara, stimați telespectatori! Ne aflăm aici cu Ciuchi Adrian, un foarte pasionat al fotbalului băcăuan, care ne va spune câteva cuvinte despre iubirea lui pentru FCM Bacău și despre ajutorul adus băcăuanilor pentru a semna petiția de a avea un nou stadion. Ce ne poți spune despre fotbalul băcăuan? Ce să spun despre fotbalul băcăuan? A murit de când a murit și Dumitru Secherariu, a murit și fotbalul din orașul ăsta, nu mai avem ce am avut înainte. A fost vremuri frumoase, din păcate. Trăim doar din amintirile pe care le-am avut noi de mici copii. Ți-ai dorit ca echipa Bacău să redevină o echipă a primului eșalon fotbalistic? Normal că mi-aș dori, pentru că vrem să avem vrem înapoi să avem echipa noastră cum am avut-o înainte, FCM Bacău. Ne aduce aminte când au jucat cu Dinamo Bacău, când au bătut 4-2 pe Dinamo, când Cursarul a dat gol din foarfecă. A rămas doar din amintiri, dar nu mai vrem să ne trăim din amintiri, vrem să trăim înapoi. Te rog să transmiți aici în direct un mesaj către conducerea primăriei Bacău și domnul Lucian Stanciu Viziteu pentru a face ceva și a lua demersurile necesare pentru a investi în fotbalul băcăuan. Vreau ca domnul primar să facă ceea ce a promis în campania electorală și sper ca dânsul să țină de cuvânt ce a spus dânsul în campanie și sper ca cei de la CNI să ne facă stadionul și le spun în direct. Vreau celor de la CNI să aprobați și să ne faceți stadionul pe care ne-ați promis. Faceți, pentru că orașul Bacău are nevoie de stadion și are nevoie înapoi de o echipă de fotbal, cum am avut-o pe FCM Bacău. Ne vrem înapoi echipa asta care e tradiția noastră, asta, sigla asta, care vedeți, asta e sigla, simbolul orașului Bacău, care a reprezentat 68 de ani fotbalistic în Bacău. FCM Bacău e doar una în orașul ăsta, nu mai există altă echipă, doar numai una a fost în oraș, doar FCM Bacău. Într-un singur oraș, o echipă mai iubită, FCM Bacăule. Ale, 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 o!